Dacă în alți ani cutremurele erau luate în calcul ca având potențial destructiv, iarna aceasta le-a dat peste cap planurile specialiștilor care se ocupă de gestionarea, dar mai ales de prevenirea dezastrelor naturale. Geodezii au întocmit noi hărți de risc ce indică foarte clar zonele din județ care sunt cele mai expuse dezastrelor naturale. Hărțile hazardului, cum sunt denumite ele, scot anul acesta în prim plan un nou risc generat de cantitățile enorme de zăpadă care au căzut în cursul lunii februarie. După calcule și simulări, specialiștii au ajuns la concluzia că mai multe zone din județ sunt expuse unui pericol dublu, cel al alunecărilor de teren și al inundațiilor. Această hartă diferă de cea pentru hazardul la inundații și alunecări, făcută tot de noi anterior, cauzate de ploi, deoarece din topirea zăpezii se concentrează scurgeri de pe toată suprafața bazinului în același timp, solul este parțial înghețat, iar vegetația nu are capacitate de retenție precum în timpul sezonului de vegetație. Am constatat că o mare parte din localitățile din zona de deal, situate în bazinele afluenților Râmna, Milcov, Zăbala, Năruja, Văsui, sunt expuse hazardelor combinate, inundații cauzate de scurgeri torențiale și alunecări de teren. Conform specialiștilor care au lucrat la întocmirea hărților, cele mai mari riscuri sunt în zonele neîmpădurite, iar defrișările masive care s-au făcut în ultimii ani contribuie din plin la alunecările de teren. Procentul de împădurire este un element foarte important pentru că într-un bazin cu 88% vegetație forestieră s-au scurs numai între 20 și 30% din cantitatea de apă în aceleași condiții de topire și în aceleași condiții de depunerea satului de zăpadă. Hărțile întocmite de specialiștii geodezi au ca principal scop să sprijine autoritățile locale să prevină și să reducă efectele în cazul dezastrelor naturale, indiferent că e vorba de alunecări de teren, inundații sau cutremure. Cu toate acestea, specialiștii arată cu degetul spre primarii din județ și spun că în loc să își gestioneze singur treburile, așteaptă să fie ajutați sau împinși de la spate de responsabilii de la județ. Toată lumea așteaptă să vină cineva să-i facă. Toată lumea așteaptă să vină județul, prefectura, inspectoratul să rezolve situația. De acord? Există și la nivelul acestor instituții mecanisme și organisme care trebuie să se ocupe. Dar dacă nu ne ocupăm de jos, de acolo, de la bază, de la localitate, de planificare, de pregătirea răspunsului, putem să așteptăm să vină alții să ne rezolve probleme. Hărțile de hazard sunt o cerință a Uniunii Europene, iar Vrancea este printre primele județe din țară care au întocmit un astfel de plan. Toate județele vor trebui să-și întocmească astfel de hărți până anul viitor, iar până în 2015 vor trebui întocmite și planuri de management al riscului, care să cuprindă măsuri de protecție, prevenire și pregătire, inclusiv sisteme de avertizare timpurie.